Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Hai să vedem ce trebuie tu să cunoști. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Ok, se pare că a început citirea și avem aici un as de spade, luna. Se pare că s-a făcut lumină într-o problemă, poate are legătură cu ceva ce nu a funcționat la timp, poate are legătură cu o pierdere, un regret. Da? Văd aici o legătură cu zodia Pești, dar și un moment în care parcă ți s-a luminat mintea. Asul ăsta de spade vine cu o soluție, vine cu o rezolvare. O victorie în unele cazuri, dar și o idee absolut genială care îți poate veni. Da? E ca și cum după o perioadă agitată, după o perioadă poate mai puțin plăcută, da? În haosul respectiv a venit soluția, a venit ideea. Avem aici faetonul. Ei, pentru unii să știți că victoria asta, bucuria asta chiar are legătură cu viața privată. Pentru unii văd o legătură cu zodia Rac, dar mai văd aici un drum pe care cineva vrea să-l facă către tine sau poate tu ai făcut un drum undeva anume. Ce mai văd foarte multă determinare, dar și o senzație așa de război într-o relație. Parcă sunt niște discuții acolo ciudate, parcă e nevoie să găsiți un echilibru. Următorul mesaj, 10 de spade. Deci aici 10 de spade vine cu un sfârșit. 10 de spade poate să însemne și o suferință a cuiva din jurul tău. Dar poate să însemne și sfârșitul războiului. Cineva a învins, da? În relație mă refer, da? În prietenie. Hai să vedem despre ce este vorba. Da? Ia să vedem noi ce e cu faetonul ăsta. Asul de spade, exact ce ziceam, și alt tarot, deci tot asul de spade. Poate o nouă persoană pe care ai cunoscut-o sau o nouă persoană pe care urmează să o cunoști, e ca și cum s-a impus o nouă regulă, o nouă strategie, într-o relație, într-o prietenie. Poate să însemne și o hotărâre în legătură cu o mutare, dar mai văd aici o victorie în legătură cu o mașină sau în legătură cu un drum. Mai vreau o carte. 10 de spade, deci asul de spade, 10 de spade. Eu cred că tu în momentul de față treci printr-o schimbare, da? O decizie în legătură cu sfârșitul unei lupte, în legătură cu o întâlnire la sfârșitul unei zile. Uite, poate să fie și asta. Da? Poate discuta ceva la sfârșitul zilei cu o persoană sau la sfârșitul programului, nu știu. Pentru că e o decizie aici privind un sfârșit. Hai să vedem 10 de spade, ce vrea să zică, pentru că a apărut și el de 2 ori până acum. Cavalerul de cupe și cu steaua. Deci e clar aici, uite. Mie mi-apare, uite, o invitație pe care o primești de la cineva sau poate tu adresezi o invitație unei persoane. Da? Este vorba despre o întâlnire frumoasă pe care o poți avea, în cadrul căreia ceva se stabilește, ceva se finalizează. E ca și cum s-a finalizat teoretic și acum trebuie să finalizeze și practic. Mai văd o veste bună pe care o primești de la o persoană de la distanță. Poate să fie o persoană din altă țară, din alt oraș, dar și niște mesaje pe care le primești pe telefon sau e-mail-uri. Mai văd o legătură cu zodia Vărsător. Cei singuri, mare atenție prin jurul vostru, deschideți ochii mari pentru că poate să fie ceva ce vă atrage atenția. E un moment al adevărului. Aici parcă este o relație de prietenie, o relație de iubire. Dar când zic iubire mă refer, uite, și la o relație din familie, da? Că până la urmă îți iubești părinții sau îți iubești copilul. Deci poate să fie și așa ceva. Unii puteți să aflați de o despărțire sau de o rezolvare a unei situații. Da. Hai să vedem profesional, financiar. Uite, avem lumea. Deci parcă e un moment în care ți-ai găsit liniștea, ți-ai găsit lumea.
finalizezi ceva, un proiect, o situație. Este un moment în care te înalți, un moment în care vrei să arăți lumii cine ești, un moment în care te concentrezi foarte mult pe sufletul tău. Lumea reprezintă un succes, o eliberare. Și 5 de monede. Da? Deci, pentru unii poate să apară aici un moment în care ziceți, uite, abandonez ceva, abandonez o situație. O veste care apare aici în legătură cu o problemă financiară sau în legătură cu o problemă de sănătate. Iarăși. Deci că tu aici, uite, e ca și cum te simți bine în pielea ta și atunci parcă lași în urmă aici planul material, planul fizic. Poate nici nu prea te concentrezi momentan pe planul material, pe planul fizic. E ca și cum ai ține o dietă sau e ca și cum ai ține post. E ca și cum zici, păi nu mă mai interesează, dar atât timp cât am ce să mănânc, nu mă mai interesează nimeni și nimic. Mă interesează liniștea mea, mă interesează să ajung undeva. Hai să vedem lumea ce zice. Uite, soarele, deci e clar aici, uite, o idee care ți-a venit. Soarele și cu asul de monede, deci poate aici începi ceva sau ai început ceva care este foarte apropiat de sufletul tău, este ceva ce îți place, da? Un proiect, o activitate, vrei să investești într-un copil, vrei să avansezi și aici e un răspuns pozitiv pentru tine. Mai văd de asemenea o legătură cu zodia Leu, da? Hai să vedem. 5 de monede. Deci aici parcă apare un succes, apare o revelație. Poate este o veste bună de la distanță, da? O veste bună poate, știu eu, din străinătate sau în legătură cu finalizarea unei proceduri dificile. Pentru că eu văd clar succes și bucurie. Deci dacă aștepți un răspuns, acesta e pozitiv. Să vedem 5 de monede. Au ieșit prea multe cărți, nu știu. Cineva care pune niște limite, să mai iau o dată. Pentru că mi-a ieșit pajul ăsta de spade, e ca și cum te duci să te interesezi aici de o problemă medicală sau poate să fie un moment în care vrei să cunoști mai mult lumea în care trăiești, vrei să studiezi mai mult o situație, o problemă și acolo găsești soluția. Studiezi, nu știu, zona medicală, zona financiară, partea asta de spiritualitate mai poate să însemne. Mai vreau o carte. Șase de monede. Interesant. Nu știu, vrei să-ți cumperi ceva pentru sufletul tău aici? Să poate ai de dat niște bani, așa cum am zis, pentru a rezolva o situație financiară sau pentru a merge la medic, mai poate să însemne. Poate să însemne și că vrei să faci un gest față de cineva, să faci o donație. Aici aș recomanda totuși mai multă odihnă. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. E o persoană aici dulce, iubitoare, sensibilă. Dar văd eu și un răspuns pozitiv. Deci profesional sau financiar lucrurile se rezolvă. Hai să vedem surpriza. Puterea, ok, și cu 2 de spade. O legătură cu zodia Leu. Surpriza este aici legată de faptul că cineva e foarte pasionat, e foarte prins de un proiect sau de o persoană, de o relație, de o situație anume și nici nu vrea să mai comunice. Da? Sau surpriza este că la fel se face pace, se face liniște într-o stare conflictuală, într-o stare de război.
Hai să vedem puterea ce zice. Ce spune puterea? 8 de monede, deci poate avea legătură cu munca sau poate avea legătură cu o activitate pe care o faci împreună cu cineva. Dar, din nou, 6 de bâte, lumea, 9 de cupe. Deci, dragilor, aici mie mi-apare o bucurie foarte mare. Fie că este la nivel emoțional, fie că este la nivel fizic sau mental. Dar victoria asta mie mi-apare. Deci e o bucurie absolut fantastică. Mai vreau o carte pentru puterea. 9 de bâte mi-a ieșit. Poate să fie o oarecare oboseală, o oarecare teamă aici pe care o simți. Doi de spade a venit clarificat de diavolul și 7 de cupe. O legătură cu un Capricorn. Surpriza este că ceva funcționează extraordinar de bine, încât pur și simplu nu-ți vine să crezi. Da? Nu-ți vine să crezi. Poate să fie vorba despre o pasiune foarte mare care apare într-o relație de cuplu, dar de asemenea poate să fie vorba și despre o activitate pe care o faci tu aici și îți place. Uite, surpriza vine de la un rege de monede, că acum s-a clarificat. 5 de monede și lumea. Surpriza este, nu știu, că te gândești aici să renunți la o persoană din jurul tău? Surpriza este că începi să te detașezi foarte mult de planul material, dar surpriza să știi că poate să vină și de la un sfârșit karmic, a unei perioade dificile, în legătură cu un rege de monede. Și regele de monede fie este cineva cu marcaj pe pământ, da? Taur, Fecioară, Capricorn, nu neapărat din zodia asta, poate avea ascendentul, luna sau știu eu, dar pentru alții să știți că regele ăsta de monede reprezintă un personaj foarte sigur pe el, materialist, este o persoană stabilă financiar, da? Care, uite, îți poate da o veste surprinzătoare. Hai să vedem ce zice tarotul meu, că sunt curioasă și eu. Ce e aici? Surpriza, uite, este că ești lăudat, onorat și că vei reuși ce gândești. Da? Deci ce vrei tu, reușești. Îți ies lucrurile, îți iese pasența. Avem o bucurie de departe, deci poate e ceva legat de zona internetului sau de străinătate. Da? Și surpriza aici este că cineva vrea să te revadă. Cineva vrea să te revadă. Hai să vedem ce zice oracolul acesta, că nu l-am mai folosit de ceva timp cu voi. Să vedem ce zice. O lună plină în Capricorn, adică este o etapă care se termină aici. Poate avea legătură cu zona profesională, zona banilor sau o etapă de răceală, o etapă în care lucrurile nu erau chiar așa cum v-ați imaginat. Crede în imposibil. Adu iubire în această situație. E ceva foarte mare aici care urmează pentru tine. Poate vei auzi de o persoană dragă inimii tale care parte de o realizare, cum ar fi un copil, persoana iubită, un prieten. Și realizarea aia e atât de mare încât e ca și cum simți că e pentru tine. Deci se închide un ciclu aici. Și uite, ce se mai zice așa, să faci prima mișcare. Un nou început, da, este aici pentru tine. Deci e un nou început, clar, o nouă etapă extraordinar de frumoasă, în care se schimbă multe lucruri. Să vedem și oracolul ăsta ce zice.
Ești într-o perioadă foarte puternică din punct de vedere energetic în acest moment. Așa simt. Și mi-a ieșit un rege de gheață, un șef, un antreprenor, este o persoană detașată. Regele de gheață este o persoană cu foarte multă rațiune, cineva care este foarte pragmatic, adică regele de gheață nu e foarte sensibil. Nu. Ce-i cu regele ăsta de gheață? Carieră, succes, avantaj, prietenie. Nu știu, regele ăsta de gheață poate îți dă o veste bună, poate îți dă un sfat foarte bun. Sau poate să fie vorba despre o veste bună care apare de la o instituție publică, de la o instituție financiară. Și mai avem un bărbat brunet. Deci vești care apar din două părți mai poate să fie. Vin, întâlnire, romantism, deci o cină romantică și o iubire veche sau o iubire din trecut. Foarte interesant. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletul tău, vrei să vezi ce gândește, ce simte, ce face persoana din mintea ta, vrei să vezi acolo o citire de viitor, culoarea norocoasă, numărul norocos, orice ai nevoie, găsești oricând cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, este aplicația care îmi poartă numele. Te aștept cu drag, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.